Bună ziua! Bună ziua! Oameni buni, noi vă mulțumim! Ieri, în Moldova, au câștigat oamenii. Voi sunteți marii câștigători ai primului tur. Ieri, oamenii Moldovei au demonstrat un lucru, că țara noastră se poate uni împotriva hoției și a fără de legii. Că țara noastră se poate uni pentru a înfrunta răul. Că puterea oamenilor uniți face ca binele să învingă. 1.364.597 de oameni au ieșit ieri la vot. Vă mulțumim frumos! Peste 149.000 de oameni au ieșit în afara țării, la secțiile de vot. Au mers oamenii sute de kilometri, au stat ore întregi în rând, unii cu copii mici, în ploaie. Plecăciuni în fața dumneavoastră. Cu toată inima, le mulțumesc celor 487.635 de oameni care au avut încredere în echipa noastră și care au votat pentru mine. Vă mulțumim frumos! Am câștigat primul tur al acestor alegeri datorită dumneavoastră. Astăzi, inima noastră este plină de recunoștință. Le mulțumesc tinerilor, peste 98.000 de tineri între 18 și 25 de ani au ieșit la vot. Bravo! Le mulțumesc chișinăuienilor. Este un rezultat uimitor. Voi ați arătat a câta oară ce putere fantastică aveți. Peste 130.000 de oameni, 45% ne-au acordat susținerea. Vă mulțumim frumos! Îi mulțumim întregii țări, în toate localitățile, în toate raioanele, s-a muncit enorm de mult. Oameni buni din toată țara, ați arătat că puterea este în votul vostru. Vin cu mulțumiri deosebite pentru toți membrii birourilor electorale, observatori și voluntari, pentru cei care s-au asigurat ca voturile oamenilor să fie protejate în fiecare localitate, în fiecare sat, în autonomia găgăuză, în Taraclia, în nordul țării, în sudul țării, în fiecare secție de vot. Datorită muncii acestor oameni, voturile cetățenilor au fost protejate. Le mulțumesc frumos tuturor membrilor echipei de campanie, voluntarilor noștri. Munca lor este mai puțin văzută, dar este probabil cea mai importantă. Avem cea mai frumoasă echipă de campanie, cea mai muncitoare, cea mai onestă echipă de campanie și eu sunt mândră să fac parte din această echipă. Vă mulțumesc frumos, dragi colegi! Уважаемые мои друзья, спасибо всем вам, кто вышел на выборы и проголосовал. Наша общая цель – освободить бизнес, создать рабочие места, повысить зарплаты, пенсии и пособия в интересах всех граждан Молдовы и в интересах нашей страны. Я очень благодарна за ваше участие. Я не подведу вас, вне зависимости от того, за кого вы проголосовали. Мы вместе принесем в Молдову перемены к лучшему. Все мы – граждане этой страны. Oameni buni, ieri, două treimi din cetățenii Republicii Moldova au votat pentru schimbare. Avem două săptămâni în față pentru a face această schimbare posibilă. Dragi moldoveni, ați arătat că puterea poporului este imensă. Pe 15 noiembrie vom fi și mai mulți și mai uniți. Îi mulțumesc domnului Andrei Năstase și platformei DA pentru sprijinul anunțat cu câteva minute în urmă. Le mulțumesc domnului Țicu și Partidului Unității Naționale și domnului Dorin Chirtoacă și blocului Unirea pentru sprijin și pentru mesaj de unitate în lupta împotriva lui Dodon și a hoților. Pe 15 noiembrie avem șansa să punem Moldova pe calea cea dreaptă și împreună să construim un stat funcțional care să lucreze pentru oameni. Dragi cetățeni din diasporă, dragi cetățeni din Chișinău, din toate raioanele țării,
haideți să fim și mai mulți, și mai uniți pe 15 noiembrie. Votul vostru este mai puternic decât încercările lor de a frauda. Să venim și mai mulți la vot, să convingem cât mai multă lume să iasă la vot. Să apărăm în continuare fiecare vot. Să fim atenți, să fim vigilenți. Am un mesaj și către cei de la putere. Renunțați la fraude. Nu încercați să șantajați oamenii. Nu puneți presiuni pe primari, pe angajații la stat, care nu vor să facă jocurile voastre murdare. Mai bine ați folosit timpul pentru a analiza sutele de sesizări trimise de noi ieri și lăsați în pace oamenii. Astăzi, întregul meu mesaj este de recunoștință. Vă mulțumesc tuturor, și celor care ați votat pentru mine, și celor care ați votat pentru alți candidați. Scopul nostru comun este același: să construim un stat funcțional, un stat care să încurajeze businessul, ca să se creeze locuri de muncă acasă, ca să rămână familiile unite aici acasă, ca să se asigure prosperitate pentru toți oamenii, un stat care să nu admită corupția și să asigure dreptate pentru toți. Acesta este scopul nostru comun și împreună vom munci pentru ca acest scop comun să devină realitate. Vă mulțumesc mult! Întrebări avem, vă fac acum? Haideți! Doamna Sandu, Tatiana Rusnac, Telecine Centrală. Vrem să vedem cum comentați eșecului Andrei Năstase din aceste alegeri și anunțul acestuia de astăzi că o să vă susțin în al doilea tur al acestui scrutin în favoarea dumneavoastră. Apreciem foarte... Ori vă rugați să renunțați la alegeri. Apreciem foarte mult mesajul de sprijin exprimat de către domnul Andrei Năstase și de către Platforma DA și sunt sigură că împreună cu colegii de la Platforma DA, așa cum am făcut-o de multe ori în trecut, vom reuși și de această dată să facem echipă comună și să luptăm pentru idealurile alegătorilor noștri, pentru idealurile cetățenilor noștri și anume stat funcțional care să asigure bunăstare pentru toți aici acasă. Dacă o să câștigați în turul 2, îl mai vedeți pe Andrei Năstase alături de dumneavoastră, ce fotoliu i-ați oferit? O să continuăm parteneriatul cu toți oamenii de treabă, cu toți oamenii buni și o să muncim împreună pentru ca să realizăm obiectivele pe care le-am anunțat mai devreme. Pentru că este mult de muncă și cu toții putem să contribuim la realizarea acestor obiective. Dar cum comentați procentul? Nu vă spărați? Da, mai avem și alți ziariști de respect față. Dăriți informația Padeșchi Năstase și vașa parțelă. Я поблагодарила господина Настасию и платформа «Да» за то, что они объявили поддержку. И я уверена, что мы будем работать вместе для того, чтобы наши общие цели, функциональное государство, которое бы работало на всех граждан Республики Молдова, справедливость, справедливое государство, чтобы все эти цели мы достигли вместе. Credeți că alegătorii lui Renato Usatu din primul tur ar putea vota pentru dumneavoastră și dacă ați discutat cu dumnealui? Și a doua întrebare, în cazul în care dumneavoastră o să deveniți președintele Republicii Moldova, care sunt planurile vis-a-vis de alegeri anticipate în Parlament? Alegerile de ieri au arătat că două treimi din alegători își doresc schimbare. Alegătorii altor candidați, cei care și-au dat votul pentru alți candidați, își doresc schimbarea. Noi cu toții ne dorim același lucru, să putem să trăim bine la noi în țară, să avem un stat care ne protejează, care ne ajută în timpuri grele, care ne asigură dreptate și iată în jurul acestor obiective, eu sunt sigură că putem să ne unim, să se unească toți cetățenii, ca să putem să asigurăm această schimbare. Despre alegerile parlamentare anticipate, o să discutăm pe parcurs. Așa cum am spus de mai multe ori, trebuie să începem curățarea clasei politice și a conducerii țării de la președinție și asta facem în aceste alegeri. Și la următorul pas, evident, trebuie să ajungem să curățăm și Parlamentul, să avem un Parlament care să reprezinte voința poporului.
Госпожа Сану, извините, можно Иван Капустин, агентство ТАСС, извините, если повторяю коллег. А как вы могли охарактеризовать прошедшие выборы? Признаете ли вы результат? И кто-нибудь из кандидатов, кто не прошел еще во второй тур, кроме Настаси, выразил ли вам поддержку? Мы отправили более 300 заявлений в полицию, и не только в полицию, и в антикоррупционную прокуратуру по поводу проблем, которые были вчера. И мы ждем, чтобы организации, то есть власть отреагировала на все эти вещи. И особенно мы надеемся, что 15 ноября у нас не будут тех проблем, которые были вчера. Потому что мы хотим свободных и честных выборов. И это не только то, что мы хотим, это то, что должно быть в стране, которая считает себя демократичной. А признание результатов и поддержки кандидатов не могли бы? Я только что ответила по поводу поддержки. Вы признаете результаты выборов? Я сказала, что есть проблемы. Мы отправили больше 300 заявлений, или как это сказать по-русски? Жалоб. Органам власти. И мы будем настаивать на то, чтобы эти жалобы были рассмотрены и чтобы были последствия для тех, которые участвовали в этих процессах. Alina Franța, Cotidianul TV, dar credeți că rezultatele alegerilor cumva au fost afectate de aceste fraude? Bineînțeles că cred. Bineînțeles că au fost afectate. Orice fraudă, orice vot furat afectează rezultatele alegerilor. Și de aceea este foarte important ca să se protejeze absolut fiecare vot și să se respecte absolut fiecare regulă. În special de cei care sunt la putere și care abuzează de foarte multe lucruri, în special de resursa administrativă, dar nu doar. O să participați la dezbaterile din turul 2? L-am invitat pe Igor Dodon de nenumărate ori la dezbateri și îl aștept în continuare. Doamna Sandu, vă o să negociați cu Renato Usată și Partidul Ușor pentru a vă susține în turul 2? Tocmai am răspuns la această întrebare. Două treimi din oamenii care au participat ieri la vot și s-au pronunțat pentru o schimbare în Republica Moldova. Și noi contăm pe sprijinul acestor oameni. Doamna Sandu, de la ProTV, scuze, o întrebare privind dacă aveți acea îngrijorare de fraudare a alegerilor din turul 2. Bineînțeles că avem aceste îngrijorări și, așa cum am spus, așteptăm de la instituțiile statului să ia atitudine în raport cu sesizările pe care le-am formulat. O să mai formulăm și o listă de cerințe pentru Comisia Electorală Centrală, pentru că au fost anumite obstacole identificate ieri în calea exercitării votului și o să așteptăm o reacție promptă de la Comisia Electorală Centrală ca să le elimine. În același timp, așteptăm din partea Poliției, a Procuraturii Anticorupție, a CNA-ului să ia atitudine față de fraudele pe care noi le-am raportat ieri și pe unele pe care încă o să le mai raportăm. Puțini oameni au ieșit la vot în comparație cu alții cu anul 2016-2019. Cum o să convingeți persoanele indecise să vă voteze sau alegătorii altor candidați? O să muncim ca să ajungem la mai multă lume, bineînțeles. O parte dintre alegătorii Republicii Moldova, din păcate, au plecat din țară în comparație cu anul 2016, pentru că au plecat peste 100.000 doar de tineri în ultimii 4 ani pe perioada mandatului lui Igor Dodon și asta vorbește despre dezastru din țară, despre disperarea oamenilor și de aici marea nevoie de schimbare și marea nevoie de a le reda oamenilor încrederea în statul lor, în țara lor, în ziua de mâine, aici acasă. Dar bineînțeles că e și sarcina noastră să ajungem, să convingem cât mai multă lume să creadă în puterea votului și să meargă la vot. Cum explicați procentul mic de voturi pe care l-ați obținut în raionul dumneavoastră de Paștină, în timp ce Renato Sate și Igor Dodon au acumulat mai multe voturi? Eu am obținut un scor foarte bun în satul meu de Baștină și le mulțumesc tare mult oamenilor de acolo și în toate raioanele, nu doar în raionul meu de Baștină, dar și în alte raioane unde avem un scor mai mic, vom munci mai mult în următoarele săptămâni pentru ca să obținem un sprijin mai mare. Vă mulțumesc frumos, să aveți o zi bună! Să aveți o zi bună! Moldova este de prezent în Moldova.